Atacă! Atacă, Hana! Așa, bravo! Da, Hana, mănâncă. E gustos, nu? Bravo, Hana, bravo! Mănâncă papucul, Hana, mănâncă. Stai cu păsărelele? Da? E frumos aici la geam, nu? Ești în siguranță. Hana? Hana? Ce face fata mea? Iubita mea. Ți-e somnică? Păi când vrei, poți să vii să tragi un pui de somn. Dar deocamdată scântă păsărelele la nas. Distracție plăcută, Hana.